Creație sau evoluție? Ce credeți? Un număr surprinzător de creștini sunt foarte aproape de evoluționism în viețile lor spirituale. Acest lucru îi determină să nu înțeleagă ispășirea Mântuitorului ca substitut și reprezentant al nostru. Ești creaționist sau evoluționist? Este o întrebare legitimă. Există creștini care afirmă a crede Biblia și totuși cred în teoria Big Bang a evoluționismului. Dar creștinismul și evoluționismul reprezintă mai mult decât teoria ale originii vieții pe Pământ. Ele descoperă de asemenea adevăruri despre îndreptățire și sfințire pe care fiecare trebuie să-l înțeleagă. Originile Universului. Creaționismul reprezintă credința că Universul și toate lucrurile din el au fost create prin nimic, din nimic, prin cuvântul lui Yahuwah. Evoluționismul reprezintă exact opusul. Se afirmă că viața pe Pământ a apărut în urma unui proces progresiv care a durat miliarde de ani. Acest lucru este în contradicție cu Scriptura. Cerurile au fost făcute prin cuvântul lui Yahuwah și toată oștirea lor prin suflarea gurii lui. Pentru că El vorbește și se face, El poruncește și ia ființă, Psalmii 33 cu 6 și 9. Faptul acesta este foarte important de înțeles, deoarece în funcție de modul în care a fost adusă la existență lumea, vom înțelege lucrarea de îndreptățire și sfințire. Văzutul descoperă nevăzutul. Yahuwah a destinat pământul să descopere învățături spirituale adânci. Pavel a înțeles acest lucru și a explicat, de la crearea lumii, însușirile lui invizibile, puterea lui veșnică și dumnezeirea lui au fost percepute clar, fiind înțelese din ceea ce a fost creat, pentru ca ei să fie fără scuză. Vezi Romani 1 cu 20. Odată ce lumea a fost creată din nimic prin cuvântul lui Yahuwah, tot așa și inima păcătosului este recreată prin acest cuvânt creativ. Evoluția lovește drept în esența celor mai puternice, mai inspiraționale adevăruri ale Scripturii că orice spune Yahuwah ia ființă instant. Isaia 55 explică acest fapt important folosind ilustrația ploii ca agent activ care transformă țărâna pământului într-o grădină roditoare. Căci așa cum ploaia și zăpada coboară din ceruri și nu se întorc înapoi până nu udă pământul, făcându-l să rodească și să încolțească, dând sămânță semănătorului și pâine celui ce mănâncă. Tot așa este și cu al meu cuvânt care iese din gura mea. Nu se va întoarce la mine fără rod, ci îmi va împlini dorința și va reuși în lucrul pentru care l-am trimis. Isaia 55, de la 10 la 11. Cuvântul lui Yahuwah însuși conține puterea de a împlini ceea ce spune. Instantaneu sau gradual? Recrearea inimii umane, asemenea creierii lumii, se face în întregime prin puterea lui Yahuwah. Scriptura descrie puterea creativă a lui Yahuwah, căci el zice și ce zice ia ființă. El poruncește și ce poruncește rămâne în picioare, Psalmul 33 cu 9.
Când au apărut rezultatele cuvintelor lui Yahuwah la creațiune? Când el a dorit să fie lumină, el a vorbit și a apărut la existență. Dar când a apărut lumina? 5 minute mai târziu? O oră mai târziu? Sau lumina a apărut instant în timp ce el vorbea? Dacă crezi că a trecut o secundă de la momentul când Yahuwah a zis să fie lumină și momentul apariției efective, atunci ești un evoluționist care crede că lumea a fost creată printr-un proces. Aplicând acum acest principiu la îndreptățire în viața ta spirituală, dacă tu crezi în îndreptățirea prin credință, începuturile tale vor fi prin umblarea creștină, dar apoi îți finalizezi lucrarea prin devoțiunile zilnice. Dacă crezi că după ce ai fost îndreptățit, ce-ți mai rămâne este să menții îndreptățirea prin a rezista ispitelor prin puterea lui Yahuwah și a eforturilor tale susținute. Dacă tu crezi că pentru a rămâne îndreptățit trebuie să aderi la o lungă listă de ce să faci și ce să nu faci, atunci, frate sau soră, sunteți evoluționist sau evoluționistă. Există o înțelegere făcută acum.